Salutare! Astăzi ne vom juca puțin cu gramatica limbii române. Alege varianta corectă și citește explicația pentru a învăța din greșeli. Să începem! Care este varianta corectă? Vroiam să merg la film. Voiam să merg la film. Răspuns corect. Voiam să merg la film. Vroiam este o formă incorectă, rezultată din combinarea greșită a verbelor a vrea și a voi. Care este varianta corectă? Am decât o carte acasă. Am doar o carte acasă. Răspuns corect. Am doar o carte acasă. Decât se folosește în propoziții negative. Nu am decât o carte. În propoziții afirmative se folosește doar. Care este varianta corectă? I-am spus prietenei mele că nu mă duc. I-am spus la prietena mea că nu mă duc. Răspuns corect. I-am spus prietenei mele că nu mă duc. Verbul a spune cere complementul indirect la cazul dativ, fără prepoziția la. Care este varianta corectă? Datorită viscolului s-au anulat cursurile. Din cauza viscolului s-au anulat cursurile. Răspuns corect. Din cauza viscolului s-au anulat cursurile. Datorită se folosește doar cu sens pozitiv, iar din cauza indică un efect negativ. Care este varianta corectă? Vreau să fiu mai atent la lecții. Vreau să fii mai atent la lecții. Răspuns corect. Vreau să fiu mai atent la lecții. Fi este forma corectă a verbului a fi la conjunctiv persoana întâi. Fi se folosește la persoana a doua. Care este varianta corectă? Mă duc să-mi iau cartea. Mă duc să-mi iau cartea. Răspuns corect. Mă duc să-mi iau cartea. Varianta îmi este corectă. Mi este forma redusă a pronumelui și nu se folosește după să. Care este varianta corectă? Mi-ar place să citesc mai mult. Mi-ar plăcea să citesc mai mult. Răspuns corect. Mi-ar plăcea să citesc mai mult. Forma corectă a verbului a plăcea la condițional optativ este mi-ar plăcea. Care este varianta corectă? Dacă aș fi fost acolo, aș fi intervenit. Dacă eram acolo, aș fi intervenit. Răspuns corect. Dacă aș fi fost acolo, aș fi intervenit. În propozițiile condiționale, când acțiunea nu s-a întâmplat, folosim conjunctivul perfect aș fi fost. Care este varianta corectă? Nu știu ce-i cu ea. Nu știu ce-i cu ea. Răspuns corect. Nu știu ce-i cu ea. Ea este forma corectă a pronumelui personal la nominativ. Ea este o formă greșită. Care este varianta corectă? O să vin mai devreme. O să viu mai devreme. Răspuns corect. O să vin mai devreme. Forma corectă a verbului a veni la viitor este vin, nu viu. Care este varianta corectă? Nu am decât 2 pixuri. Nu am doar 2 pixuri. Răspuns corect. Nu am decât 2 pixuri. Decât este folosit corect într-o propoziție negativă. Care este varianta corectă? Oricare din colegi poate răspunde. Oricare dintre colegi poate răspunde. Răspuns corect. Oricare dintre colegi poate răspunde. Se folosește dintre cu plural, nu din. Care este varianta corectă? Începuse să ningă. Începuse a ninge. Răspuns corect. Începuse să ningă. După verbul a începe, este corect să se folosească să la conjunctiv. Care este varianta corectă? Copiii se joacă afară. Copiii se joacă afară. Răspuns corect. Copiii se joacă afară. Copii este forma de plural, dar copiii este forma articulată. Care este varianta corectă? Așează-te pe scaun. Așează-te pe scaun. Răspuns corect. Așează-te pe scaun. Forma corectă a verbului a așeza la imperativ este așează-te.
Care este varianta corectă? Cel mai bun dintre toți. Cel mai bun din toți. Răspuns corect. Cel mai bun dintre toți. Dintre este corect înaintea unui plural. Care este varianta corectă? Nu știu nimic. Nu știu nimica. Răspuns corect. Nu știu nimic. Nimica este o formă greșită și arhaică. Care este varianta corectă? Și eu am fost acolo. Și eu am fost pe acolo. Răspuns corect. Și eu am fost acolo. Pe acolo este o formă incorectă. Care este varianta corectă? Nu-mi trebuie nimic. Nu-mi trebuie nimica. Răspuns corect. Nu-mi trebuie nimic. Care este varianta corectă? Pahari, pahare. Răspuns corect. Pahare. Sper că v-a plăcut această scurtă lecție de gramatică a limbii române. Nu uitați să lăsați în comentarii câte întrebări ați știut. Iar în continuare vă invităm să urmăriți și alte filmulețe interesante.